Calitate, flexibilitate și productivitate ridicată oferite de echipamentele Canol. Rapița, o sursă importantă de proteine. Studiu de piață, prețurile alimentelor. Ghimbirul, beneficii pentru sănătate. Pan de cazuela, pâinea mexicană la caserolă. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Având 50 de ani de experiență în proiectarea și dezvoltarea de utilaje și instalații pentru industria de panificație și patiserie, compania Canol oferă profesioniștilor produse și echipamente modulare dezvoltate pentru a produce o gamă largă de produse de patiserie din aluat pentru foietaj, aluat danez, gogoș, precum și alte specialități. Pentru a satisface cât mai multe dintre exigențele clienților, Canol oferă 3 modele de mese de lucru adaptate la capacitatea de producție. Masa de lucru Canolino, un echipament fiabil, ușor de utilizat și cu un design ergonomic, se poate integra cu succes în spații de producție cu dimensiuni reduse. Canonline are o capacitate de producție augmentată, design modular și se utilizează ușor datorită panourilor de control cu o interfață intuitivă. Masa de lucru Canonline, versiunea industrială, oferă maximum în privința capacității de producție și maximum de flexibilitate, fiind destinată liniilor de panificație cu capacități de producție mari și foarte mari. Pe lângă o gamă largă de accesorii și echipamente pentru obținerea unor varietăți de produse de patiserie cu diferite tipuri de aluat, umplutură, forme și dimensiuni, Canol oferă și servicii de consultanță pentru căutarea celei mai bune soluții din gama de produse cuprinse în portofoliu, precum și posibilitatea personalizării echipamentelor și adaptarea acestora la nevoile clientului. Echipamentele Canol sunt distribuite în România de către compania Novapan din Brașov. Rapița este prețuită ca materie primă în întreaga lume, atât în industria alimentară cât și în industria chimică. Compoziția specială de acizi grași omega-3 sub formă de acid alfa-linoleic, unică din punct de vedere fiziologic și nutrițional, înscrie uleiul de rapiță în topul uleiurilor folosite pentru gătit la nivel mondial. Semințele de rapiță sunt foarte bogate în proteine, iar turta de rapiță, care rămâne după ce uleiul este extras, conține o cantitate semnificativă din acest nutrient esențial. În prezent, din această turtă de rapiță se produc fertilizatori naturali și furaje, fiind în Europa cea mai importantă sursă de proteine pentru hrana nemodificată genetic destinată animalelor. Din cauza conținutului ridicat de glucozinolați, turta de rapiță nu este aprobată de Autoritatea Europeană pentru Siguranță Alimentară. Un studiu recent publicat în revista Nature de către cercetătorii de la Universitatea din Copenhaga ar putea schimba însă lucrurile. Studiul a demonstrat că este posibilă prevenirea acumulării glucozinolaților, permițând astfel ca turta de rapiță să poată fi folosită ca sursă de proteină și pentru oameni. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro. Prețurile alimentelor s-ar putea menține la un nivel ridicat pe tot parcursul anului 2023, informează Agerpres. Potrivit unei analize realizate de platforma de investiții eToro, prețurile vor rămâne în continuare la un nivel ridicat, având în vedere riscurile legate de evoluția vremii, cererea susținută și nevoia de profituri tot mai mari a companiilor pentru a contracara efectele inflației. Potrivit Agerpres, analistul eToro Bogdan Maiureanu declară, cităm: există în continuare riscuri în privința prețurilor alimentelor care depind de evoluția vremii, a posibilității de a avea recolte proaste sau penurie de legume, a cererii susținute și a nevoii de profituri mai mari ale companiilor din cauza inflației. Am încheiat citatul. Comparând datele din aprilie pentru țările Uniunii Europene cu cele ale României, prețurile alimentelor din țara noastră au înregistrat o creștere de 20%. În Ungaria, procentul a fost de 39% în ultimul an. Creșteri importante de preț la alimente au fost și în Estonia, Lituania și Letonia, la polul opus situându-se Franța cu doar 14%, Grecia cu 11% și Cipru cu doar 6%. Mai multe pe artaalbă.ro. Ghimbirul, supranumit și cel mai delicios medicament, a rămas de-a lungul secolelor în centrul atenției datorită proprietăților sale uimitoare și a gustului său inconfundabil. Originar din Asia, acest condiment minune a devenit o alegere populară atât în bucătărie cât și în medicina alternativă. Ghimbirul, alături de curcumă și cardamon, aparține familiei Zingiberaceae, fiind de fapt nu o rădăcină cum se consideră, ci o tulpină subterană sau rizom, care crește orizontal în sol. Ghimbirul a fost descoperit pentru prima dată în China, acum aproximativ 5.000 de ani, răspândindu-se apoi în India, Orientul Mijlociu și în cele din urmă în Europa. În Evul Mediu, în Europa, ghimbirul era atât de prețios încât o livră costa aproximativ cât un miel. Și pentru că se considera că poate alunga ciuma, era nelipsit de la mesele nobililor, alături de sare și piper. Citiți continuarea pe artaalbă.ro. Pan de cazuela este un simbol al tradiției culinare mexicane.
Pâinea provine din regiunea mexicană Oaxaca și este obținută din ingrediente simple, dar printr-o metodă unică de preparare. Nu se cunoaște exact originea acestei specialități de panificație mexicană. Potrivit unor surse, pan de cazuela a fost adusă în orașul Tlacolula de Matamoros de către un olandez. Alte surse afirmă că un brutar de lângă orașul Oaxaca de Juarez a fost cel care a inventat pan de cazuela, punând aluatul într-o caserolă și apoi gătindu-l în cuptor pentru a obține această pâine la caserolă. Surse istorice confirmă că panificația a ajuns în zona Oaxaca prin intermediul misiunilor dominicane, dar cazul particular al varietății pan de cazuela este dat nu numai de recipientul inedit în care este coaptă, ci și de faptul că obținerea ei combină ingrediente și tehnici de origini diferite. Mai multe pe site-ul artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru! Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă! Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.